Nu că filmez. Filmez, mă. Să mor tu. Ased! Predeal, 2000 pula mea, nu știu. Domnul Treie. Deci noi la ora... Prinde Adică e cel bretonul. mai beat. Prinde bretonul ăsta. Cât e ceasul, mă? 3? Ești cu breton. Noi la ora 4 fără un sfert. Pula mea. Băi, mă doare în pulă. Uite și retul, prostul. Mi-a prins și o țigară și mă doare în pulă. Dar ești prost. Deci noi la ora 4 fără un sfert stăm pe predeal. Ia mă și... Și bancul cu sânii. Ronen se dă cu Adică, și bancul cu sânii. fărașul. Ei, nu vreau să ai ținut de ține. Căută-l pe ăsta. S-a supărat pe făraș și să ajungem să răstăcălească. Cu ochelari. Cu ochelari la ochi. Ești bine, mă? Au peste gliciu. Ți-a intrat zăpadă de ochi. Bucurie. Cel mai prost copil din agronomie. Și rimează. Nu-i deloc pe Felin, el stă doar pe câmpii. Și nu fumează. Da, e doar o... Căcărează. Da, dar nu știu cum să vă spun. Din Ceva păcate de pentru bază. voi e Să ne ceva, suși e nouă ceva în bun coi. că nu fumez, că nu dau banii. Din păcate pentru noi Pe ne țigări? suși nouă în coi. Ce mă, doar nu mai e? Unul mi l-a amputat, am făcut un moare. Ai stat aici în frig. Am ghețat la predeal, cu aia s-a și beau umflat. Auzi, mă, ne cheamă trenul, băi. Să plecăm. Am bătat Adiță. Adiță. N-aș fuma și Ronin, ești bine, bă? da. Vezi că ai încăcat acolo, la picioare. Să mor tu, că toată lumea fuma de ăla. N-aș fuma și un ton de ăla. Chiar Ia-ți drept picioarele de aici, că ai căcat la picioare. Te-ai căcat pe tine. Ți-am dăruit cât am avut. Te-ai dat aici, te-ai răstugurit, te-ai căcat pe tine. Bravo, Adiță, te felicit. Ia uite-l. De la gafton. Ai mâncat cam puțin, băi. Gafton! Să-mi suși pula, Gafton, că m-a aruncat să mă lăsă să mor pe munte până la pula mea.